Bună ziua tuturor, mă vine un nou joculeț. Acum o să vedem povestea. Este gratuit, îl găsiți de pe Google Play. Mișto. Ok, acum cred că o să începem. Dau play. Deci aici mă vadă cum să mă joc. Ok. Și am început. Ok, așa se face așa. Stați un pic. Ok, am început din nou. Hai! Pistonul. Așa, așa. Uleu! Nu, să nu mor, bă! Stați un pic, din nou. Asta e, nu? Da. Ok, am început din nou. Ieșim. Ia, nu știu, nu vreau să am. Să sperăm. Cum să sperăm? Îi dai bani. Să dăm. Așa? Nu atunci. Să te sperați să sunt făcut. Da, este destul de șmecher joculețul. E pe misiuni. Eu abia l-am început. Am vrut să vi-l arăt și vouă că mi s-a părut destul de tare. Ok, și am început din nou. Creep, creep, creep. Ok, am început din nou. Feedback. The mission, play. Să vedem dacă puteți să faceți misiunea aceasta. Dacă vă place, nu uitați să apăsați și butonul de like. Okay. Ia, poate să facă ceva. Oh, nu sare! Nu cred, zombii nu fac așa ceva. A fost mișto și această misiune. Ok. Să începem din nou. Am câștigat 353 de bănuți și 348 de expert. Bun. Frumos, frumos.
Sigil? Nu. Ok, keyboard. Bun, 4, 9. 9. 4, 9. Bă, dar costă, mă. Ok. Shop. 500. Pot să mă cumpăr. Pot să-mi cumpăr pistolul. Asta fac. Greu. Dar eu să mă lupt cu sigur. Da. Ce promisiune? Am pus. Stau. Poți să le schimb. Deci, acolo e vorba de mulți. Nu zombie. Vine zombie. Mișto! Dă-i taje! Mișto! Prea mișto! Ok, să vedem dacă va veni și mine. Poți să le iau pe ăsta din nou? Nu mă las. Aoleu. Ia. Hai, veni și pe linia aia. Bravo. De ce vom pui mei și pa. Ok. Hai, nu mai avem mult. Uleu, mamă! Mamă, ce m-a speriat. Am doar pușca, what? Faci. Da, așa-și face. What the fuck? Nu cred. Mă lasă, nu, nu. Mă omor, nu. Dați-mă la o parte, firea vă să fiți nesimțiților. Ce trebuie să fac? Ha, da, domnule. A fost grea misiunea asta. Oricât. Sper că v-a plăcut acest loculeț. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere!